Ceea ce-i construit în Suceava și astăzi, la fel, o să vedem foarte multe lucruri făcute, dintre cât de vorba de mănăstiri, cu patrimoniul UNESCO, partea nouă, pensiuni, cu culturi, și astăzi... Azi o fabrică de încălțăminte, la prima oră am vizitat-o. Ulterior mai vedem pe la Câmpul Lung și alte lucruri frumoase, dar astăzi vreau să vă prezentăm un proiect care se naște acum, e în faza de proiectare, de idei, de dezbatere și practic aici avem în fața noastră un domeniu care aparține Constituția Suceava, e vorba de 96 hectare de teren, o fostă bază militară dezafectată, care conține și parte construită, clădiri care au fost la modul respectiv cu funcțiuni de cazare, alimentații pentru ei, dispensat exact tot ce semna unitate militară, plus un număr de 16 de puncte de armament dezafectate, cale ferată pe tratament îngust, care poate fi utilizat. Da, practic conceptul va fi de safari adventure park. Da, și vă propun să mergem... Turism de aventură. Aici facem... Avem să legăm pentru că strategie, îl avem, turism de aventură. Avem și de asta am și încercat noi să venim pe strategia națională, ținând cont de faptul că anul trecut, de exemplu, Suceava a fost circa 230.000 de turiști. Problema care avem este faptul că în optare este mic, undeva 2, ceva... Despre asta vorbeam, da, aici da. O să creșteți, pentru că definiția de turist este peste 3 nopți cazare, exact, conform regulile organizației mondiale. Deci media n-ar fi chiar foarte rar, 2, dar nu suntem mai avem un pic și... Practic, spații de cazare, slavă Domnului, am văzut că trebuie ocupate. Și din punctul ăsta de vedere, e necesară o investiție majoră pe ceea ce înseamnă turismul activ. Deci familii, cu copii, oameni care vor să facă și activități, nu doar să viziteze. Pentru că ceea ce avem știm cu toții, suntem acum în top internațional, ați văzut și masalieri spanioli, japonezi. Asta merge japonezi. Fix pe gândirea mea și pe strategia noastră, pentru că nu poate să vină un turist să aibă... Și nu ne-am vorbit. Nu poate să vină doar să viziteze mănăstirile. El are, simte nevoia să vină să facă și altceva și dacă e oferit o alternativă, va crește clar numărul de turiști. Deci eu vă propun să mergem să vedem cam ceea ce avem în plan, dar merge cu mașina pentru că sunt 96 de hectare totuși.